1 Corinteni, capitolul 15, cu versetul 10. Prin harul lui Dumnezeu sunt ce sunt și harul lui față de mine n-a fost zadarnic. Ba încă am lucrat mai mult decât toți. Totuși, nu eu, ci harul lui Dumnezeu care este în mine. Amin. Titlul mesajului de ziua de astăzi este Totul prin har. Totuși, nu eu, ci harul lui Dumnezeu. Și am citit versetul acesta și de multe ori avem nevoie să recitim aceste versete pentru că după o perioadă de timp uităm de importanța și semnificația harului Dumnezeu. Și în dimineața aceasta, ca și o continuare la mesajul o neprihănire autentică, cum este neprihănirea ta, cum este neprihănirea mea, credem că este foarte important să înțelegem din nou proaspăt despre harul lui Dumnezeu. Avem nevoie de harul lui Dumnezeu când suntem în biserică, când plecăm de la biserică, când mergem la lucru, când ne întoarcem obosiți de la lucru, avem nevoie de harul lui Dumnezeu. Și aceasta aș vrea să demonstrez prin cuvântul lui Dumnezeu că totul este prin har. Imaginați-vă că sunteți în Londra pe 7 iunie în vara lui 1977. Toată viața ta ai fi vrut să vezi pe regina Angliei în persoană, nu la televizor, ci în persoană. Și iată, acum, într-o vară de călduroasă și umedă în Anglia, pe 7 iunie, o mare șansă pentru tine, o mare realizare ca să ți se împlinească dorința aceasta. Regina Elisabeta II deja fusese pe tron de 25 de ani de zile și sărbătorea, cum se zice, jubileul de argint. Regina Elisabeta a fost pe tron mai mult decât toate reginele dinainte de ea și după ea până la ora actuală. Majestatea sa va fi la catedrala Sfântul Pavel în cadrul jubileului de argint. Securitatea va fi foarte ridicată pentru că ea va apărea în public în piața Paternoster, chiar acolo în fața catedralei. Am avut harul să fac o misiune în Anglia și am văzut Palatul Reginei, Palatul Regal, am văzut piața aceasta de la această catedrală mare și faimoasă în care mulți bishopi au predicat cuvântul lui Dumnezeu de-a lungul istoriei. Mulțimile încercau să se apropie pentru a o vedea mai bine pe regină. Printre mulțimea aceasta, vă rog să vă închipuiți, sunteți acolo, totul este vizual, aveți totul în fața ochilor, printre mulțimea de oameni se găsea un om murdar, fără adăpost, cu un trecut teribil, care emana un miros puturos. Am uitat în dicționar, că nu știam cum să zic când miroase cineva așa de tare, fiind homeless, ce este cuvântul cel mai potrivit? Și dicționarul explicativ al limbii române mi-a zis un miros puturos. Omul acesta s-a strecurat printre oameni și a ajuns în linia din față. Atenție! Regina Elisabeta II l-a observat, s-a îndreptat spre omul acesta nenorocit, s-a plecat spre el și l-a binecuvântat. Vă dați seama, cameră de luat vederi, acum se transmitea în direct gestul reginei Elisabeta. Mai mult, imaginați-vă că regina, după ce a venit din nou la convoiul ei regesc, a anunțat intenția reginei de a-l face pe omul acesta nenorocit, care mirosea puturos, să-l facă parte din nobilimea ei. Lucrul acesta le-a luat suflarea la cei din jur. În urma unei investigații efectuate de SO14, care este Royalty Protection Group, cei mai mari
undercover officers din poliția engleză au făcut verificări și au descoperit că omul acesta, fără adăpost, avea o datorie financiară enormă, de aceea a ajuns pe străzi ca un homeless, ca un om fără adăpost. Regina, în urma auzirii acestei investigații, a plătit toată datoria nenorocitului acesta, din visteria regală. Ieșea direct din contul ei. După o examinare și mai atentă, a ieșit la suprafață că persoana aceasta, nenorocitul acesta, avea și antecedente penale, de fapt merita să meargă la închisoare pentru toată viața lui. Reginei Elisabeta i s-a făcut milă de el, l-a achitat, a vorbit cu autoritățile și i-a șters tot dosarul penal. Și dintr-un om nenorocit, care mirosea urât, care ani de zile se adăpostea prin cutii, prin centrul Londrei, a ajuns parte din nobilimea reginei, i s-a plătit toată datoria, i și-a șters dosarul penal, a fost achitat și acum putea să fie invitat la Palatul Regal să mănânce împreună cu degnitarii din Anglia și din Europa la masa reginei. Acum știu că lucrul acesta ne va forța și mai mult imaginația. Haideți să ne considerăm pe noi omul acela fără adăpost și cu o datorie enormă și cu dosar penal, dintr-o dată iertat, binecuvântat, făcut parte din nobilime și acum avem acces liber la Palatul Regal și să mâncăm cu regina și cu regele. Cum vi se pare istoria aceasta? Aproape de neimaginat. Ia uitați ce scrie Chuck Swindoll, un predicator al Evangheliei foarte renumit, care a fost și președintele seminarului Dallas Theological Seminary. Spune, nu există nimic în omul de rând, care să merite să fie observat, atins sau binecuvântat de majestatea ta, regina Angliei. Dar datorită harului în inima reginei, s-a iscat dorința că în acel moment să se oprească în dreptul omului murdar, să se aplece, să-l atingă și să-l binecuvinteze. Cine s-a oprit în dreptul nostru, s-a uitat către noi, ne-a atins, ne-a binecuvântat și ne-a ridicat la rang regal. Cine? Domnul Iisus. No, acum când avem o ilustrație de felul acesta pe care am inventat-o, deci vreau să fiu sincer cu dumneavoastră, nu am găsit ceva de felul acesta fiind real, dar este o pildă care ne comunică foarte bine harul lui Dumnezeu. De aceea aș vrea să trec, nu mai vreau să fac o recapitulare, pentru cei care cu adevărat vreți să conectați mesajul acesta, să înțelegeți mult mai bine, va trebui să urmăriți o neprihănire autentică, cum este neprihănirea noastră. Și aș vrea să merg un pic și să vorbesc despre harul lui Dumnezeu, care cred că definițiile acestea toți le-am auzit, dar aproape toți le-am uitat. Și aproape că toți nu mai ținem cont de aceste definiții ale harului, care înseamnă cu adevărat esența harului și aproape că este probabil că mulți dintre noi nu mai trăim sub umbrela harului, ci trăim sub umbrela unei religii, sub umbrela multitudinilor de încredințări și alte interpretări care le-am dat cu privire la viața creștină și încercăm cât putem noi de bine ca să trăim la nivelul la care noi ne închipuim că ar fi așteptarea lui Dumnezeu. Harul, prea iubiților, nu poate să fie înțeles. Nu încercați să înțelegeți harul lui Dumnezeu decât în contextul căderii lui Adam în păcat și izgonirii lui din grădina Edenului și faptul că s-a pus un zid de despărțire între Dumnezeu și Adam, între Adam și Dumnezeu
și între toți oamenii care s-au născut din Adam. Deci lucrul acesta, prea iubiți, este atât de important să înțelegem lucrul acesta și de aceea diavolul a luptat de câteva sute de ani ca să le comunice copiilor noștri și nepoților noștri că nu suntem creația lui Dumnezeu, că ne tragem dintr-o maimuță și am evoluat pe o perioadă de milioane de ani. A început această teorie cu mii și mii de ani, dar după o perioadă de timp, oamenii de știință au zis, nu putem să explicăm doar cu mii și mii de ani teoria evoluției, avem nevoie de milioane de ani. Și în momentul în care se distruge înțelegerea aceasta că Dumnezeu l-a creat pe om și că Adam este moștenitorul tuturor oamenilor de pretutindeni din toate culturile, din toate limbile în istoria omenirii și că nu ne tragem din Adam, atunci nu mai avem nevoie de un Dumnezeu, nu mai avem nevoie de un mântuitor, pentru că ce poți să-i faci unei maimuțe care a evoluat? Nu poți să-i faci nimic, decât să o educi. Nu mai are nevoie de Dumnezeu, are nevoie de știință, are nevoie de mai multă învățătură, de mai multă cunoaștere și atunci omul va deveni mai bun. Pe măsură ce trec secolele, omul va deveni mai bun. Uitați-vă la omenirea în care trăim. A devenit omul mai bun? Deci oamenii din secolul 21 au tot atât de mare nevoie de Evanghelia Harului ca sălbaticii din jungla Amazonului sau dintr-un trib sau dintr-o zonă îndepărtată a Africii sau a insulelor oceanice. Dragii mei, sunt atât de pasionat ca să le predic creștinilor Evanghelia pentru creștini. Știți că există o Evanghelie pentru creștini care de mult nu s-a mai predicat. Sunt atât de pasionat ca să vestesc Evanghelia pentru creștinilor, pentru că soția mea și cu mine lucrăm într-un domeniu în care ne întâlnim cu brokenness of people, cu frântura și cu rănile oamenilor care au nevoie de ajutor pentru că au fost răniți de alți oameni. Au fost răniți de părinți, au fost răniți de taților biologici, de mamele lor biologici, de biserica din care ei au făcut parte, catolică, ortodoxă și așa mai departe, și nu pot să-și imagineze cum poate să existe un Dumnezeu al iubirii, un Dumnezeu al harului care a îngăduit astfel de răni în viața lor. Și nu sunt la 20 de ani, nu sunt nici la 30 de ani, nici la 40 de ani. Sunt la 50, 60, 70, 80 de ani, care încă nu și-au vindecat rănile emoționale și nu pot să au o relație intimă cu Dumnezeul Harului. Pentru că pentru ei, Harul este o noțiune care ei nu au învățat-o. Harul parcă este definit în limba chineză și ei nu știu limba chineză. Deci, dragii mei, avem nevoie și toți de aici, care sunteți sub sunetul vocii mele în dimineața aceasta, avem nevoie să fim ambasadorii lui Hristos, să predicăm Evanghelia mântuirii, Evanghelia Harului și Evanghelia pentru creștinilor care au uitat de Harul lui Dumnezeu. Ca să fim reenergizați cu puterea Duhului Sfânt, transformați din interior către exterior, astfel încât să putem să fim astfel de ambasadori. Să-i aducem pe oameni care sunt distruși, care sunt neîmpăcați cu Dumnezeu, să ajungă să se împace din nou cu Dumnezeu. Deci, căderea lui Adam este în contextul Harului pentru că nu a existat și nu există nimic care să refacă relația dintre Adam și toți urmașii lui și un Dumnezeu sfânt, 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 decât Harul lui Dumnezeu. Roman 5:18 spune, astfel dar, după cum printr-o singură greșeală a venit o osândă care a lovit pe toți oamenii. Câți dintre noi n-am zis odată la supărare sau la durere, oare de ce a păcătuit Adam?
Câți dintre noi poate am zis în imaginația noastră, dacă aș fi fost eu în grădina Edenului, niciodată nu m-aș fi atins, nici n-aș merge în jurul pomului cunoștinței binelui și răului. Și un om înțelept, un filozof, dă o ilustrație, pentru că tot la fel oamenii comentau și erau nervoși și supărați pe Adam și i-au invitat la el acasă și în mijlocul sufrageriei era o cutie un vas așa de frumos cu gura în jos și le-a zis: noi avem ceva de făcut în weekendul acesta, vă rog să nu vă atingeți de vasul acela cu gura în jos din mijlocul sufrageriei. Și ei au rezistat vineri, au rezistat sâmbătă, a zis: măi, duminică vin gazdele înapoi, ce să facem noi, că suntem curioși. Și soțul a zis, nu, soția a zis: Gheorghe, ridică doar puțin să ne uităm și pune la loc, cine o să știe. A ridicat puțin, acolo era un șoricel și imediat cum s-a ridicat, șoricelul a plecat, au vrut să-l prindă, să-l bagă înapoi, n-au mai putut, a lăsat vasul cu gura în jos acolo, vin vecinii, gazdele prima dată când intră în casă se duc, nu cumva v-ați uitat ce este sub vas. Îți dai seama, rușinați, jigniți și asta, nu am rezistat. Și atunci, zice, atunci nu mai putem să zic: Adame, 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 dacă nu ai fi făcut tu ce ai făcut, eram în paradis. Oricare dintre noi va trebui odată să alegem pentru Dumnezeu sau împotriva lui Dumnezeu. Și acestea sunt cerințele pentru o relație de dragoste între oameni și Dumnezeu. Adam și Eva au fost creați inocenți, dar nu perfecți. Inocenți, dar care aveau nevoie în mod zilnic, ca respirația și ca aerul și ca pulsul și ca apa, de relația cu Dumnezeu. Aveau nevoie de pomul vieții. Aceasta este prima imagine a Harului Dumnezeu și mulți n-au înțeles și nu înțeleg. De ce a trebuit să izgonească Dumnezeu pe Adam și Eva din grădina Edenului? Pentru că i-a iubit, de aceea nu i-a lăsat acolo. Pentru că dacă s-ar fi dus acum să mănânce din pomul vieții, ar fi desăvârșiți și pentru veșnicie separați de Dumnezeu. Fac o pauză ca să lăsăm cuvintele astea să se scurgă din minte la inimă. Deci Dumnezeu ne-a iubit înainte de întemeierea lumii. Și în mod deosebit tinerii, mai ales când ajung la facultate, se lovesc de aceste întrebări și de aceste concepte, pentru că sunt profesori în fiecare clasă de liceu și de facultate care va contrazice credința creștină și va fi un challenge, va fi o provocare pentru tineri la perioada respectivă și le vor spune tot felul de teorii care să îi îndepărteze de adevărul lui Dumnezeu. Dragii mei, realitatea este aceasta. Pentru ca să existe dragoste agape și ca să existe o relație corespunzătoare între Dumnezeu și ființele create trebuiau să fie persoane libere, ca să aleagă de bunăvoie dacă vor să intre într-o relație pe bază de dragoste cu Dumnezeu. Adam și Eva au decis să acționeze independent și împotriva poruncii lui Dumnezeu. Prin aceasta ei și-au dat votul: Dumnezeule, nu avem nevoie de tine, noi putem să facem deciziile noastre independent de tine. Și aceasta este definiția morții spirituale. Deci nimeni nu poate să inverseze, să reverse moartea spirituală decât o persoană spirituală care se sacrifică și care are puterea să plătească și are și visteria inepuizabilă să plătească păcatul tuturor oamenilor de la Adam până la ultimul om. Și persoana aceasta este Domnul nostru Iisus Hristos. El este agentul Harului Divin. Și îmi place foarte mult cum definește acest om al lui Dumnezeu, fratele Packer, spune că Harul lui Dumnezeu este dragostea arătată în mod liber față de păcătoși și vinovați, contrar meritului lor și în pofida
lipsei lor de merit. Este Dumnezeu care arată bunătatea persoanelor care merită doar asprime și severitate din partea lui Dumnezeu și care nu aveau niciun motiv să se aștepte la altceva decât pedeapsă severă. Ideea este că fără o intervenție directă din partea Domnului nostru Iisus Hristos, drumul tuturor oamenilor mergea către iad. Fără drept și poate, cum este expresia noastră. De aceea, în contextul acesta, putem să înțelegem harul lui Dumnezeu. Dar, pe lângă har, e și celălalt aspect care este mila lui Dumnezeu. Mila și harul sunt caracteristicile fundamentale ale iubirii lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, nu poți să ai har 100% pur, fără milă 100% pură. Și invers, nu poți să ai milă fără ca după aceea să arăți har persoanei către care distribui mila respectivă. Și măcar că sunt diferite ca și definiții, ele sunt de multe ori înțelese pe aceeași linie de interpretare. Mila este a nu da omului ceea ce merită. Deci mila este stoparea judecății lui Dumnezeu față de păcătoși. Pe câtă vreme harul este a da omului vinovat ceea ce nu merită. Punem aceste lucruri împreună și avem o înțelegere mai clară, mai aproape de dragostea lui Dumnezeu, de dragostea agape. Deci, dragii mei, ceea ce Duhul lui Dumnezeu mi-a vorbit de-a lungul anilor, dar în mod deosebit săptămânile acestea, când a explodat acest mesaj în mintea și în inima mea, deci caracteristicile acestea sunt fundamentale. Mila înseamnă stoparea pedepsei meritate, pe câtă vreme harul înseamnă extinderea favorii față de cei care nu merită. Regina Angliei a arătat omului nenorocit atât milă cât și har. Dacă ar fi arătat doar milă, omul acela ar fi rămas în continuare homeless, tot nenorocit și fără adăpost. Doar nu mai avea dosarul penal, dar el nu avea cum să-și întrețină viața. Dar regina a arătat milă prin faptul că l-a observat și l-a binecuvântat și a iertat toată datoria, dar a arătat har prin faptul că l-a făcut parte din nobilimea ei, i-a șters dosarul penal și l-a invitat să vină liber la palat. Dragii mei, ceea ce este și ceea ce cred că cel mai mult îl face pe Dumnezeu de multe ori să se simtă nu neapărat jignit, că El înțelege neputințele noastre și limitele noastre în cunoașterea lui Dumnezeu. Dar cel puțin să zică, copiii aceștia ai mei pierd atât de mult prin faptul că nu mă cunosc nici pe mine, nici harul pe care l-am dăruit în persoana fiului meu. De aceea m-am gândit, cum pot să explic lucrul acesta? Deci, harul este un dar și nu există nicio ofrandă, nicio faptă, nimic altceva care să fie realizată și să se califice pentru o rambursare înaintea lui Dumnezeu pentru harul lui. De aceea, dacă cineva se gândește, Dumnezeu m-a iubit atât de mult, s-a sacrificat atât de mult pentru mine, acum trebuie să fac și eu ceva pentru El, măcar un gram, măcar un cent, măcar un leu, măcar un dolar, să-L compensez pe Dumnezeu pentru jertfa Lui cea mare. Dragii mei, sunt alți predicatori care sunt mai îndrăzneți și mai direcți decât mine și mi-aduc aminte de doctorul Juan Carlos Ortiz la o conferință, acum aproape 22 de ani, în Washington DC, care a zis să nu-L jignim pe Dumnezeu cu astfel de gânduri. Nu putem să-i plătim lui Dumnezeu înapoi nimic pentru harul lui Dumnezeu. Tot ceea ce am acumulat noi ca biserică, de la înființarea bisericii la ziua
sărbătoarea Cincizecimii, până la ultimul om creștin din biserică, să acumulăm toate faptele bune, toate donațiile, toate misiunile și toate celelalte lucruri, să facem o grămadă mare de fapte bune și de bani și de sacrificiu pentru Dumnezeu, nu am fi putut toți împreună să plătim harul lui Dumnezeu. Deci harul lui Dumnezeu este harul lui Dumnezeu, punct. Și se poate primi numai ca un dar, se poate primi numai prin credință. Pavel vorbește despre cum se administrează neprihănirea în perioada harului. Și el spune așa în Roman 3:28. Pentru că noi credem că omul este socotit, neprihănit prin credință, fără faptele legii. Deci, cu alte cuvinte, ca să te califici pentru a primi harul lui Dumnezeu, trebuie să nu ai niciun fel de merite, niciun fel de calificative, astfel încât să te califici pentru harul lui Dumnezeu. Dacă ne credem că noi nu suntem așa de răi ca ceilalți, fariseul de la templu zice, eu nu sunt așa de rău ca acest vameș păcătos, pentru că eu fac și dreg și așa mai departe, eu mă calific să primești ceva din partea lui Dumnezeu. Pe câtă vreme vameșul se bătea cu ambii pumni pe piept și zicea, Doamne, ai milă de mine că sunt un păcătos nenorocit, ai milă de mine. Domnul Iisus Hristos, nu un apostol, nu un ucenic, Domnul Iisus Hristos a zis, vă spun că vameșul acesta iese din templu, ascultat de Dumnezeu, binecuvântat de Dumnezeu, și fariseul acesta iese din templu neschimbat, pentru că nu s-a calificat pentru harul lui Dumnezeu. Sper că înțelegem lucrul acesta, fie mai devreme, fie mai târziu. Apoi, când Pavel vorbește despre alegerea prin har, știți că există o alegere prin har. Și oamenii mă întreabă, mai ales cei care vor să facă ucenicie creștină avansată. Și a zis, frate Vale, cum este posibil așa ceva, o alegere prin har? Păi este Dumnezeu așa de capricios și pe mine mă alege prin har și pot să te folosesc pe tine ca exemplu? Și pe fratele Costel nu-l alege sau pe fratele Radu nu-l alege? Nu este drept! Dragii mei, Dumnezeu are niște atribute și de aceea m-am gândit cum pot să predic fără să folosesc prea multe cuvinte și de aceea am pus această diagramă împreună, care nu este completă, pentru că nu putem să-L punem pe Dumnezeu într-o diagramă, dar cel puțin am pus acolo niște elemente care sunt, zic eu, foarte importante și ușor de înțeles dacă sunt puse în forma aceea de diagramă. Pentru că Dumnezeu cunoaște toate lucrurile și pentru că Dumnezeu a văzut crucea deja înainte de întemeierea lumii, prin har, prin voia Lui, prin înțelepciunea Lui, care a știut sfârșitul de la început, s-a gândit la o familie de copii, de băieți și de fete care să-i fie adoptați, să fie parte din familia lui Dumnezeu, s-a gândit la o mireasă pentru Fiul Lui, ca să nu fie niciodată singur în toată eternitate, s-a gândit la un templu viu al Duhului Sfânt și înainte de întemeierea lumii, prin harul Lui, prin voia Lui, prin înțelepciunea Lui și prin atotcunoașterea Lui, a făurit un plan conform voiei tale, conform voii sale, ca la împlinirea vremurilor să vină Iisus Hristos, Fiul Lui, să fie asemenea oamenilor, să devină un om, un nou tip de om, să se sacrifice și lucrul acesta să împlinească toate cerințele unui Dumnezeu Sfânt. Și prin Iisus Hristos, copii, fete și băieți să vină și să fie adoptați, să facă parte din nobilimea lui Dumnezeu, din clanul regal al lui Dumnezeu. Nu vă vine să crede, e așa de frumos harul lui Dumnezeu, că nu mă plictisesc și nu obosesc să predic și oamenii sunt transformați, oamenii sunt vindecați, oamenii sunt transformați din interior către exterior prin Duhul Sfânt. Pot să ierte, pot să se vindece de rănile făcute de tata, de mama, de biserică și așa mai departe, de colegul, de soțul, de soția și așa mai departe, datorită harului Dumnezeu. De aceea titlul este, totul este prin har. Totuși nu eu, ci harul lui Dumnezeu. Deci, Pavel spune, când vorbește despre alegerea prin har și spune, și dacă este prin har, atunci nu mai este prin fapte. Subliniați, nu prin fapte. Subliniați în Biblia dumneavoastră. Puneți acolo un semn de carte. Alminterea, harul n-ar mai fi har. Dragii mei, înțelegeți pericolul acesta? În momentul în care aduc fapte în Evanghelia Harului,
pentru a fi în relație cu Dumnezeu, atunci harul nu mai este har. Am dizolvat harul lui Dumnezeu din pricina faptelor cu care l-am diluat. Și el continuă. Și dacă este prin fapte, nu mai este prin har. Alminterea, fapta nu ar mai fi faptă. Și, dragii mei, este locul principal al harului Dumnezeu și este și un loc important al faptelor, dar nu în relație cu harul. Nu putem să amestecăm fapte la Evanghelia Harului și să o numim în continuare Evanghelie. De aceea, Evanghelia pentru creștini este o Evanghelie pură a Harului Dumnezeu, 100% de la A la Z, de la început până la sfârșit. Haideți să interpretăm un pic. Faptul că regina Elisabeta l-a observat pe bietul om de rând din ilustrația de mai sus, faptul că s-a îndreptat spre el, s-a aplecat la nivelul lui și l-a binecuvântat, ilustrează harul. Dumnezeu s-a aplecat spre noi și ne-a binecuvântat. Mai mult, în persoana Fiului Său, a devenit unul dintre noi. Mai mult s-a făcut asemenea oamenilor în toate privințele, dar s-a zmerit atât de mult înaintea lui Dumnezeu, s-a dezbrăcat de pretenția că este Fiul lui Dumnezeu și a murit pentru noi o moarte crâncenă, cea mai crudă moarte din istorie, inventată de romani, este moartea prin crucificare. Pentru că un condamnat prin crucificare poate să agonizeze pe cruce până la 2 săptămâni. Vă dați seama, chinul acela cu piroane în mâini și în picioare, 2 săptămâni în care încerci să-ți dai Duhul și nu poți, pentru că ești plin de durere, dar încă mai e aer în plămân. Domnul Iisus Hristos, de bunăvoie, n-a fost motivat de niciunul din meritele noastre. S-a lăsat să fie răstignit ca să comunice harul lui Dumnezeu, să comunice mila și harul față de noi păcătoșii. Noi trebuie să ne vedem ca acel om de rând nenorocit care mirosea puturos către care s-a aplecat regina Angliei. Faptul că regina Angliei l-a făcut pe omul murdar și fără adăpost parte din nobilimea lui, ilustrează justificarea. Și am zis în limba engleză, justification, justified, means just as I never sinned. Când suntem justificați de Dumnezeu, ne declară complet, fără păcate. De ce este posibil lucrul acesta? Răspunsul este doar unul singur, datorită harului lui Dumnezeu. Cum este posibil așa ceva, ca păcătosul să fie declarat de Dumnezeu sfânt și neprihănit, datorită harului, datorită morții Domnului nostru Iisus Hristos și a învierii Lui. Vă aduceți aminte că motoul pentru mesajul de data trecută, o neprihănire autentică, cum este neprihănirea noastră, a fost de la Romani 4:25, unde spune că Iisus Hristos a fost dat pentru fără de legile noastre, dar a fost înviat pentru neprihănirea noastră. Cuvântul acela e atât de greu încât e foarte minunat. Și lucrul acela mi-a vorbit extraordinar de mult și atunci am înțeles că trebuie să pregătesc aceste serie de mesaje. Faptul că majestatea sa, regina Elisabeta II, a plătit întregal datoria omului de rând, ilustrează răscumpărarea. Dumnezeu ne-a răscumpărat. În contextul harului Dumnezeu, Pavel subliniază că El s-a dat pe sine însuși pentru noi ca să ne răscumpere din orice fără de lege și să-și curățească un popor, un norod al Lui, care să fie, și uitați aici, care să fie plin de râvnă pentru fapte bune. Harul lui Dumnezeu pune râvnă în noi pentru fapte bune. Când îl înțelegem în felul acesta, harul este har și fapta este fapta. Prin har suntem mântuiți, salvați, răscumpărați, declarați neprihăniți și glorificați și sfințiți în mod progresiv și faptele le facem doar ca să-L
glorificăm pe Dumnezeu și pentru fapte Dumnezeu se angajează să te răsplătească. Nu ca și payment, ca și plată înapoi pentru harul lui Dumnezeu. Atât de plin de har este lui Dumnezeu că după ce te străduiești și tu, după ce ai primit harul lui Dumnezeu, să faci ceva în mod sincer pentru Dumnezeu, El zice, dragul meu, să știi că nu-ți vei pierde răsplata. Vine în casa ta un proroc și dai un pahar cu apă rece, adevărat, adevărat vă spun că omul acela nu-și va pierde răsplata. Și atunci, faptul că regina Elisabeta l-a tratat cu compasiune, l-a achitat, i-a șters tot dosarul, ilustrează mila care duce la iertarea datoriei integral, care nu trebuie să fie plătită înapoi și după aceea, aici este partea frumoasă, după ce ne-a iertat toată datoria, te duci la contul tău care avea bilioane de dolari, am făcut calculul de pe pilda din Matei 18 și sunt aproape 13 bilioane de dolari pentru un individ să-i datoreze împăratului și împăratul a plătit din visteria lui o sumă imensă. Și acum te duci la bancă și vezi, contul tău nu este numai zero că ți-a plătit toată datoria. Și contul tău spune acolo o declarație, unlimited withdrawals în numele lui Iisus Hristos. Poți să extragi din banca harului fără limită resurse datorită harului Dumnezeu. Iisus Hristos în banca vieții tale, în contul vieții tale, a depozitat neprihănirea lui Dumnezeu, astfel încât când El ne-a îmbrăcat cu mantaua neprihănirii, când se uită Dumnezeu în jos pe pământ, o să-l folosesc pe Daniela și pe Andrei, se uită la copiii mei, ce frumoși arată în mantale albe ca zăpada, mai albă decât zăpada, și care scrie pe ea, neprihăniți în Hristos pentru Dumnezeu. Și noi ne uităm la noi și ne vedem sub haină, nu ne vedem pe deasupra hainei, că suntem neprihănirea lui Dumnezeu în Hristos, și ne vedem tot păcătoși, tot mizerabil, tot mai mirosim puturos din când în când și ne condamnăm. Dar Dumnezeu deja l-a condamnat pe Iisus Hristos și te declară pe tine neprihănit. Acesta este harul lui Dumnezeu, de la început până la sfârșit. Sunt câteva dimensiuni ale harului Dumnezeu pe care, desigur că nu le voi despacheta complet. Aș vrea doar să le listez. Împuternicire în lucrarea lui Dumnezeu. Împuternicire pentru a dărui cu sacrificiu. Împuternicire pentru viața creștină de zi cu zi. Harul este singura cale spre sfințire progresivă. Și harul este creat, dacă vreți, este definit, este stabilit de Dumnezeu să fie experimentat 24/7, 365. Deci asta zic tinerii. Deci harul lui Dumnezeu este stabilit și fundamentat în planul lui Dumnezeu ca să fie experimentat. 24 de ore din 24 și cu toate minutele și secundele respective, 7 zile din săptămână, cu toate evenimentele de luni până sâmbătă și duminică, și 365 de zile, și dacă nu sunt 365 din 4 în 4 ani, zilele respective din anii aceștia, din 4 în 4 ani, toate sunt create în voia lui Dumnezeu să fie experimentate prin harul lui Dumnezeu. Și dragii mei, am câteva versete extraordinare și aș vrea să împărtășesc cu dumneavoastră, deci nu o să am timp să dezvolt toate aceste dimensiuni, poate că la un moment dat voi mai menționa dintre ele. Există un verset care pur și simplu l-am explicat la păstori, l-am explicat la toți cu care fac ucenicii creștini avansate, în limba română, în limba engleză, le-am explicat însemnătatea harului și le-am dat toate noțiunile necesare și petrecem de regulă pentru așa ceva câte 2 ore ca să explicăm aceste lucruri. Și Pavel scrie în 2 Corinteni, capitolul 9, versetul 8, și Dumnezeu poate să vă umple cu orice har, pentru ca, având întotdeauna, în toate lucrurile,
din destul să prisosiți în orice faptă bună. Dragii mei, este un timp pentru fapte? Întrebarea mea este, de unde izvorăsc acele fapte? Din harul lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, când avem harul lui Dumnezeu din belșug în interior, gura noastră va vorbi cuvinte de har, inima noastră va simți emoții de har și comportamentul nostru va arăta și va predica harul lui Dumnezeu. Când inima noastră nu este plină de har, este plină de lege, emoțiile noastre vor fi negative. Cuvintele noastre vor arăta judecată și jignire și ceea ce transmitem în exterior ca și biserică va fi doar pentru ceea ce noi suntem împotrivă, nu pentru ceea ce noi suntem de acord conform harului Dumnezeu. Și îmi place viziunea doctorului Mark Batterson de la National Community Church din Washington DC, care a zis, parte din viziunea bisericii este să fim cunoscuți pentru ceea ce suntem pentru, nu pentru ceea ce suntem împotrivă. Și pentru ce suntem noi pentru ca și copii al lui Dumnezeu, ca și ambasadori al lui Hristos? Suntem pentru harul lui Dumnezeu. Suntem pentru Iisus Hristos și jertfa Lui. Suntem să-L prezentăm pe un Dumnezeu plin de milă și de har. Și atunci sunt aceste aproape superlative. Uitați-vă, orice har, având din totdeauna, în toate lucrurile, din destul, să prisosiți în orice faptă bună. Mergeți cu harul acesta la bancă și extrageți toate aceste lucruri de care aveți nevoie. 24/7/365. 24 de ore, zi și noapte, 7 zile din săptămână, 365 de zile din an. Dragii mei, împuternicire pentru lucrarea lui Dumnezeu, acolo aș putea să vorbesc despre darurile spirituale. Știți ceva? Domnul Iisus Hristos le-a zis, nu vă duceți, nu faceți nimic, până nu aveți împuternicire de sus. Pentru că fără împuternicirea Duhului Sfânt prin darurile spirituale, nu putem să-L prezentăm lumii pe un Dumnezeu al harului. Pentru că har, charis din limba greacă, și daruri spirituale, carismata, vin de la aceeași rădăcină. Cu alte cuvinte, ca să avem darurile spirituale, trebuie să fim plini de har. Dacă acționăm în darurile spirituale fără să fim plini de harul lui Dumnezeu, de multe ori slujirea noastră, nefiind prin har, chiar dacă este sub împuternicirea Duhului, putem să cauzăm răni în biserică și în lume. Trebuie să fim foarte atenți. Dragii mei, aș vrea să mai spun încă un alt verset favorit. Oamenii vă zice, frate Vale, dar câte versete aveți dumneavoastră favorite? Am vreo 10.000 și ceva de versete favorite. Cu alte cuvinte, de la Geneza până la Apocalipsa. Foarte mulți dintre noi, pentru că nu am înțeles și, deci nu putem să zicem prea multe cuvinte, deci nu am fost ucenicizați. Deci oamenii care ne-au crescut pe noi spiritual nu au știut nici ei harul lui Dumnezeu la adâncimea aceasta. Dar Pavel îi scrie, deci Pavel a scris 2/3, poate și mai mult, din Noul Testament. Vă dați seama? De ce oare? Pentru că Pavel a fost instruit în Vechiul Testament. Știți, ca să fii fariseu și să fii promovat în Sanhedrin, în Sinedriu evreiesc, trebuia să memorezi toată Scriptura Vechiului Testament. Băieții care aspirau ca să fie ucenicizați de cel mai mare rabin fariseu de la Ierusalim, trebuia până la vârsta de 13 ani să memoreze toate cele 5 cărți ale lui Moise. Deci oamenii aceștia știau cuvântul lui Dumnezeu din Vechiul Testament. Pavel era tobă de Scriptura Vechiului Testament. Și toba de Scriptura Vechiului Testament fără harul lui Dumnezeu a făcut din Pavel un prigonitor al bisericii. Când a renunțat la toate aceste lucruri și aceste interpretări greșite din Vechiul Testament după tradiția rabinică, Pavel a fost făcut de Dumnezeu prin harul lui cel mai mare apostol al bisericii pentru neamuri. Lăsați lucrurile acestea să se scurgă de la minte la inimă, dragii mei. Asta poate să facă numai Dumnezeul harului. Și Pavel zice, am lucrat mai mulți decât apostolii cu care a umblat Domnul Iisus Hristos 3 ani și jumătate. Dar nu eu, ci harul lui Dumnezeu. De aceea am pus titlul, totul prin har. Totuși nu eu, ci harul lui Dumnezeu.
Și Pavel a scris 13, poate 14 epistole. Hai să zicem 13. Și el scrie, 2 epistole sunt pentru liderii bisericii, una pentru Timotei și una pentru Tit. Și lui Tit îi scrie așa, căci harul lui Dumnezeu, care ne aduce mântuire pentru toți oamenii, a fost arătat. Și harul acesta ne învață să rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul acesta cu cumpătare, dreptate și evlavie, așteptând fericita noastră nădejde și arătarea slavei Marelui nostru Dumnezeu și Mântuitor Iisus Hristos. Și ce îi spune Pavel lui Tit în aceste 3 versete? Harul lui Dumnezeu este absolut necesar pentru mântuire. Versetul 11. Harul lui Dumnezeu este absolut necesar pentru ucenicie creștină. Harul ne învață. Harul lui Dumnezeu este suficient și absolut necesar pentru sfințirea progresivă, ca să trăim în veacul acesta cu cumpătare, dreptate și evlavie. Și harul lui Dumnezeu ne dă nădejdea pentru glorificarea trupului, astfel încât să se încheie în înfierea noastră. Dragii mei, observați? Versetul acesta demonstrează că de la A la Z avem nevoie de harul lui Dumnezeu. Mântuirea este prin har, ucenicia creștină prin har, sfințirea progresivă prin har și glorificarea, primirea trupului de slavă prin har. Totul este prin harul lui Dumnezeu. Totul este prin harul lui Dumnezeu. De aceea nu am decât 2 concluzii pe care nici nu le voi dezvolta. Cred că de la sine se înțelege lucrul acesta și anume, nu eu, ci Hristos în mine. Datorită harului Dumnezeu putem lucra chiar atunci când suntem obosiți și slabi. Datorită harului Dumnezeu putem să dăruim cu sacrificiu. Datorită harului Dumnezeu suntem mai mult decât biruitori. Harul lui Dumnezeu ne împuternicește să-L urmăm cu pasiune pe Hristos și să facem fapte bune, motivate și împuternicite de harul lui Dumnezeu. Și datorită harului Dumnezeu suntem o preoție regească. 1 Petru, capitolul 2 cu versetul 9. Voi sunteți acum o seminție aleasă, o preoție împărătească, regească, mai mult decât parte din nobilimea reginei Anglia, care i-a conferit-o acestui om nenorocit. Noi suntem parte din o preoție regală a lui Dumnezeu. Ca să fii preot în planul lui Dumnezeu este cea mai mare funcțiune pe care cineva o poate avea. În Iisus Hristos este marele nostru preot. Dragii mei, ultimele cuvinte care le-a scris Petru înainte de a fi crucificat cu capul în jos, le găsim la 2 Petru, capitolul 3, cu 18. El vorbește despre vremurile din urmă și venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Și zice așa, până atunci, știind de aceste lucruri, ce trebuie să facem? Creșteți în harul, numărul 1, și în cunoștința Domnului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Creșteți în har, creșteți în cunoștință. Creșteți în cunoștință, fără har, devenim farisei religioși, judecători, legaliști. Creștem în har și creștem în cunoștință, suntem oameni maturi, evlavioși, care înseamnă a reflecta în mod sincer o reverență corectă și reală față de Dumnezeu. Dacă le spun la oameni ce înseamnă evlavia în limba română, deja tinerii, kind of write that out from their dictionary because, they don't know. Dar în limba engleză este godliness, a avea caracter dumnezeiesc în mod sincer în viața noastră este rezultatul harului Dumnezeu. Și atunci, ca să creștem în har, avem nevoie de mâncare. Suntem ceea ce mâncăm. Mâncăm sandwich-uri cu harul lui Dumnezeu, creștem în har și în cunoștință. Și, dragii mei, când Duhul lui Dumnezeu mi-a arătat lucrul acesta, deci nu am timp să fac exercițiul acesta, doar vi-l spun, citiți fiecare capitol din epistolele lui Pavel, la început și la sfârșit și veți vedea, Pavel începe cu harul lui Dumnezeu și încheie cu harul lui Dumnezeu. Și în interior sunt salam, brânză, hrană tare și așa mai departe, între 2 felii de har. Ăsta este sandwich-ul pe care l-a pregătit Dumnezeu prin Apostolul Pavel bisericii.
Citiți toate epistolele lui Pavel, încep, fie în primul verset, prin al doilea, al treilea, și harul și pacea să vă fie mulțite și harul și pacea să vă fie mulțite. Ceva de felul acesta. Le-am scris pe toate. Una câte una. Aveți 13-14 sandwich-uri, câte 2 în fiecare zi a săptămânii în care să vă hrăniți cu sandwich pline de har. Și, dragii mei, acum luați asta și asta vă spun dumneavoastră, o dezvoltați acasă. Am pus această diagramă și este și în limba engleză și oamenii mă întreabă cum se poate balansa persoana și caracterul lui Dumnezeu. Dragii mei, uitați-vă, Dumnezeu este sfânt și toate celelalte atribute, omniprezența lui Dumnezeu, omnipotența lui Dumnezeu, omniștiința lui Dumnezeu, infinitatea lui Dumnezeu, neschimbarea lui Dumnezeu. Și dragostea, Dumnezeu este dragoste, milostivirea, bunătatea, dreptatea, credincioșia, gloria lui Dumnezeu, toate aceste atribute ale lui Dumnezeu, cu alte cuvinte, tot ce este Dumnezeu în esența Lui, se încadrează între sfințenia lui Dumnezeu și dragostea lui Dumnezeu. Și acum aveți diagrama ca să o înțelegeți. Și ca să existe armonie între aceste atribute, ele sunt armonizate de aceste 2 mari atribute. Dumnezeu este dragoste și Dumnezeu este sfânt. Și azi să vă zic clar și așa direct. Dumnezeu este sfânt, atât de sfânt încât nu se poate uita în jos la păcat. Dar Dumnezeu este, natura Lui este dragoste, că nu poate să sufere ca păcătosul să moară datorită păcătășeniei Lui. Și a zis, trebuie să fac ceva. Trebuie să fac ceva. Sunt sfânt, nu mă pot uita la păcat. Dar inima mea este plină de dragoste. Am să fac ceva pentru păcătos. O să-l sacrific pe fiul meu. Și Dumnezeu mi-a vorbit din Psalmul 85:10. Bunătatea și credincioșia se întâlnesc, dreptatea și pacea se sărută. Am avut așa un encounter, am avut așa o întâlnire personală cu acest verset încât a explodat în inima mea. Și atunci am înțeles, datorită lui Iisus Hristos, care a venit plin de milă și de har, bunătatea lui Dumnezeu și credincioșia lui Dumnezeu, împreună cu dreptatea și pacea lui Dumnezeu, s-au sărutat în persoana lui Iisus Hristos la cruce, astfel încât Dumnezeu rămâne drept ca să ne considere neprihăniți, dar Dumnezeu este sfânt ca să-L pedepsească pe Iisus Hristos și să-L elibereze, să-L achite pe păcătos. Domnul să vă binecuvinteze și să vă crească în harul lui Dumnezeu și în cunoașterea Domnului nostru Iisus Hristos, ca în final, plecând de aici, să fiți ambasadori al harului, plini de Evanghelia pentru creștini. Domnul să vă binecuvinteze și să vă crească spiritual pe toți. Amin.